pentru compania Tarom, un alt brand românesc? Ce viitor vedeți? Ce șansă? Am început și aici analiza pe companie. Ați observat că măsurile luate la CNDR au venit mai târziu decât s-a solicitat. Oamenii au solicitat măsuri imediat. Mi-am rezervat timpul de a face o analiză serioasă acolo, dar nu prea lungă, pentru că erau probleme care ardeau. Taromul este într-o situație asemănătoare, cu probleme deja cunoscute, și avem o analiză în desfășurare acolo, după care va trebui să mișcăm și să luăm niște măsuri în zona Taromului.